Un biet moș ucrainean, rămulit de ani și de tragedia războiului, se duce să prindă un pește să mănânce, să nu moară de foame. După ce aruncă undița odată, mare minune, prinde un peșor de aur, la care peștele zice: eliberează-mă, om bun, îți îndeplinesc 3 dorințe. Moșul zice: bine, prima mea dorință este ca Ucraina să fie ocupată de China pentru o zi. Zis și făcut, dorința se îndeplinește. După aceea, a doua dorință a moșului este iarăși aceea. Dorește ca Ucraina să fie ocupată de China pentru o zi. Zis și făcut. Se îndeplinește și a doua dorință. A treia dorință fiind iarăși aceasta, peștele îndeplinește și după ce îndeplinește, zice: auzi, moșule, dar nu era mai bine să rogi deodată pentru 3 zile și îți mai rămâneau 2 porunci libere? La care moșul zice: nea, pește, tu n-ai înțeles. De fapt, ca să ocupe Ucraina o zi, armata chineză trebuia să treacă și să întoarcă înapoi prin Rusia.